Bună, dragile mele, bine v-am regăsit. Ne întâlnim să lucrăm împreună un alt model. Un model compus din multiplu de 6 ochiuri, plus un ochi de simetrie și plus alte 2 ochiuri de margine. Și haideți să montăm pe andrele. Am 2 ochiuri, 3, 4, 5, 6, un model, 2, 4, 6, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, al doilea model, 1, 2, 3, 4, 5, 6, al treilea model. Cred că ne sunt suficiente pentru a exemplifica. Am spus un ochi de simetrie și plus alte 2 ochiuri de margine. Este un model Daisy Stitch, da? Eu mai am un tutorial pe canal cu acest tip de punct de tricotat, dar acesta este diferit. Bun, după ce am montat ochiurile, vom lucra un rând de ochiuri pe față, ca să avem un pic de margine, da? Și la celelalte proiecte la care veți lucra, întotdeauna veți avea o margine. Că este un cardigan, veți avea o bentiță de final sau de început, depinde cum aveți proiectul. Deci lucrăm aceste rânduri pe față. Ultimul ochi îl lucrăm pe dos. Bun, acum în această poziție vom începe cu primul ochi, nu-l lucrăm, dăm firul pe spate și lucrăm un ochi pe dos. Tot pe dosul lucrului fiind, introduc andreaua în primul ochi și voi lua 3 jeteuri pe andreaua din partea dreaptă. 1, 2, 3. Pardon. 1, 2, 3. Trebuie să ne ajutăm de degetul din partea stângă ca să nu pierdem firul. Și avem 3 fire pe andreaua din dreapta. Al doilea ochi îl lucrăm la fel cu 3 jeteuri. Trebuie să avem 5 ochiuri. 1, 2, 3. Acesta este al treilea ochi. Nu? 1, 2, 3. Da. A patrulea. 1, 2, 3. Și al cincilea. 1, 2, 3. După ce am lucrat cele 5 ochiuri cu jeteu, 1, 2, 3, 4, 5, avem un ochi pe dos. Și următorul model, 1, 2, 3, da? Vom lucra cele 5 ochiuri cu jeteu, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, încă 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, un ochi pe dos. Și ultimul model, le-am lucrat un pic mai strâns ca să stea bine. 1, 2, 3, al doilea, al treilea, al patrulea, 1, 2, 3, al cincilea. Și
Ultimele două ochiuri le lucrăm pe dos. Acesta a fost primul rând cu model. Rândul următor lucrăm primul ochi pe care nu îl tricotăm, îl luăm așa. Al doilea ochi pe care îl lucrăm pe față. Și acum luăm de la primul ochi, primul fir și tragem, da, pentru că avem jeteu. Al doilea, al treilea, al patrulea, al cincilea. Da? Deci cele 5 ochiuri cu jeteu le-am tras pe andreaua din dreapta. Introducem andreaua, le prindem pe toate cele 5 și cu andreaua din dreapta tragem fir, luăm un jeteu, tragem din nou al treilea fir, luăm jeteu și avem 5 fire, da? 1, 2, 3, 4, 5. Și ochiul pe față. Rândul trecut l-am avut pe dos, acum avem un ochi pe față. Al doilea model, procedăm la fel, tragem cele 5 ochiuri, 2, 4, 5, introducem andreaua și tragem jeteuri. 1, 2, 3. Și avem 5 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5. Din nou, un ochi pe față. Și al treilea model, 2, 3, 4, 5. Din nou, le prindem pe toate 5, tragem 5 ochiuri și avem paritate. Câte închidem, atâtea deschidem. Da? 1, 2, 3, 4, 5. Un ochi pe față și ultimul ochi îl lucrăm pe dos. Și așa arată după ce am finalizat primul rând de model. Următorul rând vom intercala între modele. Da, noi acum pentru a exemplifica avem 3 modele și vom intercala între modele alt model. Da? Aici 1, aici 1. În față nu avem suficiente ochiuri pentru a avea model și nici spre final. Și atunci următorul rând de modele vor fi doar 2. Următoarele vor fi iarăși un rând de 3, iarăși un rând de 2 și tot așa intercalate între ele. Pe un proiect mai mare vor fi intercalate mai multe modele. Bun, primul ochi nu îl lucrăm, dăm lucru pe spate și lucrăm 1, 2, 3, 4 și cu ochiul de margine avem 5 ochiuri aici. 1, 2, 3, 4, 5. Și bineînțeles că cele 2 ochiuri de la primul model, ochiul de mijloc și cu alte 2 ochiuri de la următorul model vom forma din nou alt model Daisy. Da? Și introducem andreaua în primul ochi și luăm 2, 3 jeteuri și acesta este primul. Din nou al doilea 3 jeteuri și acesta este al doilea. 1, 2, 3 și este al treilea. 1, 2, 3 al patrulea și 1, 2, 3 al cincilea. 1, 2, 3, 4, 5. Da, se vede pentru că sunt mai grosuțe. Și ochiul dintre ele, ochiul pe dos. Acum, al doilea model, că am spus că deja la rândul acesta avem doar 2 modele. 1, 2, 3, primul ochi. 1, 2, 3, al doilea. 1, 2, 3, al treilea. 1, 2, 3,
al patrulea și 1, 2, 3, al cincilea. Întotdeauna vă veți ajuta de police pentru a ține și a înfrâna firul să nu fugă. Bun, acum, spre final, ne-au rămas cele 5 ochiuri, da? 1, 2, 3, 4, 5. Da? Avem simetrie, 5 în față, 5 la spate. Următorul rând, primul ochi nu-l lucrăm și avem ochiurile, da, care au fost 4 pe partea cealaltă, le lucrăm pe față. 1, 2, 3, 4, 5. Și acum desfășurăm cele 5 ochiuri în care avem jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5. Introducem andreaua și tragem firele. 1, 2, 3. 3 ochiuri cu 2 jeteuri. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. Ochiul pe față și al doilea model îl desfășurăm. Introducem andreaua. Prindem toate cele 5 fire și lucrăm. Primul ochi, jeteu, al doilea ochi, jeteu, al treilea ochi, 1, 2, 3, 4, 5. Și acum avem cele 5 ochiuri pe care le lucrăm. 4 pe față, 1, 2, 3, 4 și ultimul ochi pe dos. Și așa arată la al doilea rând de model, da? Deci primul rând avem 3 modele Daisy Stitch, da? Sau modelul Margareta și la rândul următor avem 2. Trecem pe dosul lucrului și primul ochi nu îl lucrăm. Avem 2. Deci primul ochi nu îl lucrăm, următorul ochi îl lucrăm pe dos și revenim la primul rând unde facem din nou 3 modele. Și introduc andreaua și lucrez 3 jeteuri la primul ochi, al doilea, al treilea, al patrulea, al cincilea. Da? Deci am 2 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5 și ochiul pe dos. Nu știu dacă am ieșit din ecran. Din nou. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Al doilea. 1, 2, 3. Al treilea. 1, 2, 3. Al patrulea. Și 1, 2, 3. Al cincilea. Ochi pe dos. Și mai avem acum de lucrat un model. 1, 2, 3. Primul. 1, 2, 3. Al doilea. 1, 2, 3. Al treilea. 1, 2, 3. Al patrulea. Și 1, 2, 3. Al cincilea. Și ultimile 2 ochiuri le lucrăm pe dos. Următorul rând, ce facem? Desfacem cele 5 ochiuri cu jeteu. Și avem ochiul de margine, un ochi pe față și desfășurăm ochiurile cu jeteu. 1, 2, 3,
4, 5. Introducem mandreaua prin toate cele 5 firele și tragem 5 ochiuri. 1, 2, 3. Da? Și uite, avem 1, 2, 3, 4, 5. Ochiul pe față. Iarăși, al doilea model. Prindem toate cele 5 ochiuri și scoatem 5 ochiuri. Ochi pe față. Și ultimul model. 1, 2, 3, 4, 5. Introducem mandreaua. Da? Le prindem pe toate 5 și tragem 1, jeteu, al doilea, jeteu, al treilea. Scoatem mandreaua, ochi pe față și ultimul ochi îl lucrăm pe dos. Da? Este ochi de margine. Și așa arată al treilea rând de model. De aceea acesta a fost primul rând. Următorul au fost 2 modele intercalate între cele 3 și acum acest rând avem din nou 3. Următorul rând urmează să lucrăm rândul cu intercalarea între modele. La mine în cazul acesta sunt 2, la dumneavoastră poate să fie proiectul care îl aveți. Bun, acesta este modelul de astăzi, sper să vă placă. Puteți să-l vedeți și pe celălalt care l-am cu 2 culori, tot Daisy Stitch, dar este diferit. Bun, mulțumesc frumos pentru vizionare, vă îmbrățișez cu drag, vă pup și să ne auzim cu sănătate data viitoare. Pa, pa!